Excelențele voastre, stimați prieteni, bună ziua! Vă mulțumim mult pentru această invitație. Înțelegem astăzi că politicienii nu sunt numai invitați pentru a fi bătuți la dezbateri, dar și cu această ocazie frumoasă, cu care vă felicităm, este, cred eu, un început bun. Lucrurile mari se fac cu mijloace mici. Și cred că TVR Moldova a demonstrat acest lucru, făcând lucruri mari și în condiții mai puțin benefice. Lucrurile și mai mari cred că se fac atunci când există exemple bune de urmat. Și TVR Moldova este, cred eu, un exemplu bun de urmat și cuvintele echidistanță, corectitudine, informare corectă au răsunat deja astăzi aici. Lucrurile cu adevărat importante cred că se fac prin unitate. Și dacă această sală astăzi, așa cum ați spus dumneavoastră, reprezintă un echilibru, cred că încă puțin și o să avem și unitate. Și o să avem și unire în cuget și simțire pentru tot ceea ce înseamnă ceea ce avem de făcut împreună ca societate și cred că vom conta foarte mult pe sprijinul acestei cauze care pentru Republica Moldova înseamnă integrare europeană, informare corectă a societății și creare a unității societății noastre care de foarte mult timp este încă dezbinată. Cred că prin unitate împreună putem face acest lucru. Felicitări! Mulțumim pentru invitație! Data viitoare nu invitați.